3, 2, 1. Let's go! Doamnelor și domnilor, eu sunt furios, el e fast și acum ne jucăm Call of Duty Black Ops 2. Da. Bine, Din păcate, domnul va juca singur, că de data asta... Nu vreau să... E full serverul ăla și, mă rog, hai să începem. Eu stau aici și el să filmeze, păi facem cu schimbul, înțelegeți? Da, oameni buni. Dacă vă veți uita la mine, veți vedea multă teroare. Fiindcă eu de-abia voi face 5 kill-uri pe El ce mai rundă. nașpa, să știți. Taci. Au, fără supărare. Mai rapid. Șpâng. Mai rapid. Tu ți-ai selectat Nuketown-ul? Păi da, normal. Mai încet, mă copil, mai încet. Nu țipa. Trișuorului. Mai back big beep-ul ăla, spate. Oh, stai să zic. Pe Temple Run 2 am 1002 diamante. Serios, 1002. Mânca mai banana. E numai 2, 3. Poate 0. Dă-mi telefonul și să vezi cum îți fac eu skill-ul de level 9. În fine. Asta e alt topic. Mă rog. Începem la asta. Amu, trece acolo și joacă. Să te văd! Sparta! Deci cam mult că îi nebunești pe ăștia. Dă de capture card. Ce ca să mă perdiveze BD-ul. Oameni buni, ne veți putea sprijini cu un capture card dacă veți face o sumă de 2 euro pe zi. Pe video, mai bine. Pe video. L-au fi toate deja. Expert cu PDV-ul de BD-ul cu aur. Expertul care și-o va încasa frumos. Mă fac. Ce bună zălă cu asta, bă. Na, uite pe asta. Uite pe asta. Mică. L-a luat după șfeclă. Fac. Unde? A fost lovit pervers. Aha. Tu continuă să filmează acolo. Da, eu filmez. Deci tu joacă acolo, să nu te Mă aud. joc. Au, fac. Dă-i. Rupe-le orgoliu. Oh, eu capul meu mult săgeți. Rupe-le orgoliu. Gata, am luat pe 2. Le-ai rupt orgoliu. Over al doilea. Al doilea sens. Foi, bă. Din păcate, a încasat o lovitură după șfeclă. Hai să vedem. Cât de bine jucăm acum. Era să mă vorbesc singur. Vedeți, oamenilor și... Vedeți, doamnelor și domnilor, acesta este Cristiano. Foi, capul meu. Furios mă luat Cristian. Dacă sunteți oameni, dacă aveți un PS3 și aveți jocul cu Black Ops 2, ne puteți găsi oricând pe zombie. Și pe ăsta normal, dar nu. Da, dar mai mult pe zombie. Da. Să nu vorbim despre... Uite că mă uite pe ăla, ciungăligul. Crezi că are sniper. Unde fugi, mă? Tu și-o pata. Omule, trebuie să-ți iau medicamente de calmare. Eu sunt furios de cum vrei să mă faci calmă. Păi, te voi face rapid și calm. E și calm, dar probabil. Și atâta. Păi, Acolo e unul. Vezi? Bine, nu l-am dat. Uite-l aici. Ceapata, așa. la mine de obicei când joc eu de obicei, ăia care încearcă să mă atace se sinucid singuri. Păi asta se întâmplă mereu. Când joc eu, ăia se sinucid singuri. Care mă orbit, mă flui, ceapata? Ăla, normal. Spatele meu. A fost o perversă cruntă. Unde mă fută? Încă o perversă cruntă. Din păcate, acum este partea în care oamenii s-ar putea în care amicul meu și-ar putea să-și o încaseze rău, deci priviți în continuare. A fost electrocutat și după aia, din păcate, a explodat. Incredibil. Îmi răspans pe tipul ăla. Și mai nașpa. Pentru alții buni, dar pentru mine nașpa. Nu vreau să mă omor. Dai, motherfucker. Aha, fraiere. Headshot încă. Headshot, i-ai dat-o după ceafă. E pe așa, double kill. Imediat. Double kill, motherfucker. Dible kill. L-a vrut să te păcălească, să crezi că e jos. Cred că e mort deja. Că nu mă fac și nimeni nu mă fac ce fac. Fut, trebuie să merg textul ăla. Te-a vorbit singur, Gengis. Până pe arete mă ridic, că o dat un... Cu hammer, tipul. Câte minute sunt în video? 4 minute deja. Și cât? Și 23 de secunde. 24. Haide. Mișcă stânga, mișcă dreapta. Cât mai este? Am 40 de puncte. Echipa ta conduce cu 3 puncte. Și am... Cât timp mai este? Păi, timpul, vreau să zic, da, 4 minute 45. Hai, că mai mult de 5 minute nu mă lasă să filmez pe telefonul cu e-mail. De ce? Că nu mă lasă. Asta este. Mai continuăm ăla, că să vedem. 6 secunde, 7, 2, 9
Și 5 secunde. Și 3 secunde. În fine. Bă, filmează încă. Știu că filmează, mă, că nu m-am să postez mai mult de 5 minute pe telefon. Și n-aș. Haide că mă vorbește-mă, hai. Îl încarci pe PC și după aia de acolo. Da, sigur. Cu ce să încarc pe PC? Trebuie să-ți iei program de render. Numai că n-am ăsta, PC bun și nu mere. Hai uitat. Las că o să am eu PC bun la anul. Nimo. Las că anul viitor o zis că în vacanța de vară îmi iau un computer nou. Deci atunci seria de gaming va fi susținută de mine. N-am băut. Voi face diferite jocuri, cum ar fi Sniper Elite, Dishonored, Call of Duty Black Ops 2 pentru fanii noștri. În care, în videourile de Sniper Elite, el va fi prezent ca și partenerul meu la joc. Deci va fi un cop. Dacă și el își va cumpăra un computer nou. Haide că să mă juresc ăștia deja. Nici eu scoram. 15 cu 17, n-ai așa. Oh, las că bine. 5, 16 cu 17, pardon. Pe la fund. Nu aici. Fraiere. Ba nu, te minți, tu mai minți pe mine. Am unul niciunul. Haide. Ați pierdut. Asta Și ne pare rău, oameni, dar din păcate amicul meu a pierdut.